Așa. Hai, așa. Hai, Tășica, hai. Nu, Tutilică. Tășica, nu sări pe mine. N-are nicio treabă. De că stai în umbra ei, în soarele ei. Mușcă-l Putilica. Ia și mănâncă. Asta începe. Începe distracția. Așa, ia uite ce o iubește Tilica, vezi? Să pierde în gura aici. Ia uite-l, atât. Atât a fost. L-a umplut de boale, gata. Ai văzut când se enervează pe asta, că îl strânge tare? Și pe ăsta doi când să-ți dragi. Păi nu e nevoie să muște decât să țină laba așa pe el. Nu se fuge. Tilică! Îi lua limba în gură. Nu se mai sincronizează, mă. Shakira. Hai, băgăna. Todi, unde ai umblat, Todi? Todiță. Așa? Da. Într-un pui din ăla la bucătărie, la bată unde așa mi l-aveți